și bine ați revenit pe canalul meu de YouTube / pagină de Facebook Corina's DIY. Astăzi o să învățăm să facem această față de pernă brodată. Toate modelele pe care le vedeți aici le găsiți în videourile anterioare, unde v-am învățat să faceți fiecare tip de floricică sau frunzuliță în parte. În acest video o să vedeți cum am făcut eu această față de pernă, care mi se pare genială și după cum vă ziceam, puteți să le dați cadou, să le personalizați cu numele persoanelor cărora le oferiți cadoul și cu siguranță o să fie un cadou de neuitat. Dacă ați urmărit celelalte videouri, nu este un proiect greu de făcut. Pentru acest proiect voi folosi mașină de cusut. Dacă nu aveți mașină de cusut, nu este nicio problemă, puteți să coaseți de mână. Voi folosi pânza pe care am imprimat deja în videoul trecut. Am două bucăți de pânză de 50 pe 50 de centimetri, însă fiind pânză se destramă foarte ușor și eu o să o însăielez. Drept urmare vreau să ajung undeva la 40 pe 40, pentru că atât vreau eu să fie perna mea. Iar pernele de obicei se găsesc la 40 pe 40. Drept urmare m-am gândit să fie aceeași dimensiune. Voi folosi ghergheful mare pentru partea din mijloc și dacă mai vine pe parcurs vreo idee să facă în colțuri sau, nu știu, în alt loc față de acest mijloc, o să folosesc ghergheful mic. Coață ca să însăielez marginile fiecarei părți din pernă. Ață de bumbac pentru brodat, însă voi mai folosi și o ață din poliester, am înțeles că se numește și este satinată așa. Ca să închid perna o să folosesc acest fermoar sau mai puteți folosi, dacă vreți, capse din acelea. Ele se găsesc și metalice și din plastic. Eu, dacă este, o să folosesc din plastic sau acest fermoar. Încă nu m-am hotărât. De asemenea, încă nu știu dacă o să folosesc, dar dacă o să folosesc o să vă arăt. Mai este o dantelă care mi s-a părut mie drăguță și mi s-a părut că s-ar potrivi cu această pernă. După cum am zis, nu știu încă dacă o să folosesc, dar dacă o să folosesc m-am gândit să vă spun și vouă și să o introduc în materialele pe care le folosesc. De asemenea, nu o să vă mai arăt exact fiecare cusătură în parte, fiecare broderie. Mergeți în videourile trecute și acolo o să vedeți că sunt toate. De exemplu, nu o să vă mai arăt cum se fac trandafirii, o să dau fast forward pentru că deja i-ați văzut în videourile trecute. Deci dacă este cineva care nu știe cum să brodeze aceste chestii, puteți să vă duceți în videourile dinainte și cu siguranță o să le găsiți acolo. Acestea fiind spuse, adunați-vă toate materialele necesare și haideți să ne apucăm de proiect.
acest proiect, nu uitați să dați un like și să vă abonați la canalul de YouTube, deoarece acolo postez prima oară și ne vedem data viitoare cu un nou proiect. V-am pupat!